Este bun și ne cu un episod din... Nu știu ce am zis. Da, mă rog. Și ne-am regăsit cu un nou episod din seria noastră de Critical Ops. Sper că vă place seria asta. Dacă vă place, vă apreciază. Ok, be careful. Poate auziți ceva voci pe fundal. Gonna pick ass, motherfucker. Nu! Law. Killed by gangster boy. Yeah, became gangster. How to be a gangster. Damn, it was good to be a gangster. Niggas. Aha. Și să nu ezitați să apăsați butonul de like dacă mă susține și toată chestiile astea și foarte frumos. Aha. Bun. Un smoke. Nu știu ce am pățit asta. One nigga. Flash. I'm mad chat, baby. You're gonna be dead, nigga. Damn, Daniel. Damn, Daniel. Știu, cred că și voi știți faza aia. Damn, Daniel. YOLO. My nigga. You know my nigga is cat. Oh shit. You know my nigga is cat. Oh, fuck your bitch. Fuck your water fuck in the ass. All of the day. Nimă. Unde să iar încărcăm? Oh yeah, bitch. Bitch, mă, o culoare de piele, doamne, fete. Na, unde motherfuckers ăștia? Pe aici nu-i nimeni. No. Vrei să vă arăt cuțutul meu de calitate? Ioi. Calitate. Ioi. Nu te stupid! Fuck your bitch in the ass. Ia și eu un... E numai ce cumpăr, mă. Ioi. Un sniper de ăla fain, știi? Știi ce ăla sniper, nu? Hai, nu mă treci pe acolo. Nu mai trageți, nu. Văd. Uite ce nimeni. You know how to be a gangster. Oh my nigga. Sad. Nigga! Fuck your ass in the air. Nu mă cum mai apărut. Sexy. Da, bă, nu uitați-mă, hai de pui, mă, ia. Mai, nu mă ăsta, nu, păi... Bitch. Vezi că e acolo, pișalca. Fugi. How to be a gangster. You're gonna be a cat, motherfucker. You're gonna try, gonna... Bă. Bitches, motherfucker. Nu mă tere, eu îmi cumpăr ce vreau eu.
Nu mai am bani. Nu mai am bani. Bitches. It's a stupid ass bitches. Nila. Oh my shit. AK-47. Nigga ass bitches. Nope. I know who are you? Shit. Ați văzut, erau 4, 18 sau nu știu cât. Mă, ăsta era acolo, dar m-a omorât, bă, îți dai seama. Cât avem? 4200, îmi cumpăr și pe cine vreau eu. Mă înșel. No, bitches niggas sitting there. Man down, oh did it. Holy shit. Don't! No! Fuck your bitch. Shh! Touch me. Listen how to be kings. You bitch ass motherfucker. Uno acolo mort. Copile, tu dici ce ai de mine? Ia. Parăm. În discuții. Sărind. Și discutăm de cum să omorâm dușmanii. Și după aceea ce se întâmplă? Câștigăm, nega! Yeah! Damn! What the f... Alright, that's skip and never the fuck that home. Hold on, launcher. No, the fuck that. I fucked your bitch in your ass. Așa că nu știe că eu încarcă și mă duce și vine! You little motherfucker! Northern Hat. Am supărat. Dă-te, mă, dacă măcar dăm tăți banii pe femei, ia. Schimbăm. Nilai. You the stupid ass motherfucker. No, hai. Hai să mor tu. Ioi, pămăta. Un mare fail pămăta. M-a băut toată lumea spre vă plăcut și nu uitați să apăsați butonul de like, cum am murit eu și fail-uri și chestii și de ale. Și noi ne vedem data viitoare. Bye.